Fiecare își dorește să locuiască într-o casă nouă și confortabilă, dar nu toți știu unde să găsească un apartament calitativ, la un preț rezonabil sau nu au destui bani. Și tocmai din acest motiv, Prime Capital a lansat site-ul casaanrate.md, unde aveți posibilitatea să găsiți un apartament direct de la companiile de construcție și să-l cumpărați cu ajutorul creditului ipotecar de la Prime Capital. Prin urmare, cei care caută un apartament au posibilitatea de a accesa cele mai noi oferte de pe piață, unde este prezentată informația despre plata inițială din costul apartamentului și plata lunară în cazul când iau un credit. Apelând la telefon sau online, consultantul casaanrate.md vă va informa despre condițiile și procedura de creditare, apartamentele disponibile și va organiza o vizită la compania de construcție pentru a face cunoștință cu apartamentul dorit. După alegerea apartamentului, echipa de vânzări casaanrate.md vă va oferi tot suportul necesar pentru a obține creditul ipotecar. Menționăm că apartamentul poate fi procurat în rate pe un termen de până la 20 de ani cu un aport propriu de 35%. În gaj poate fi pus apartamentul care se procură, chiar și dacă blocul nu este dat în exploatare, dar are un grad înalt de finalizare. Acest fapt vă protejează de riscul nefinalizării construcției. La procurarea unei locuințe prin intermediul site-ului casaanrate.md și a creditului ipotecar de la Prime Capital puteți primi și un credit pentru reparație și amenajare sub forma unui carnet de achiziții cu care puteți cumpăra materiale de construcție și mărfuri cu reduceri mari de la partenerii Prime Capital. Apartament plus credit este egal cu casaanrate.md.